Hei, salutare, băieți și bine ați găsit la un episod. Astăzi vom face un episod de Fortnite alături de Alexuțu. Azi vom face un challenge, Shotguns Only Challenge. Dacă mai aveți episodul, nu uitați să apăsați Destul de fain, mai facem așa thumbnail-uri, băieți. Așa ne veți vedea la intro. Bună ziua, am terminat. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și nu uitați că la 50 abonați face mare giveaway. Ai misti. Nu uitați că la 50 de abonați face mare giveaway. Mare giveaway, de 200 de V-Bucks, băgăm gift de 200 de V-Bucks de la mine. Dă o 2000 de 5000 de view. 1000, da, am zis 2000, cumva. Mă zic 565.000, bro, sunt drogat. Bă, noi suntem doi drogați. Bă, nici măcar n-am zis care e challenge-ul de azi. Challenge-ul de astăzi este Only Pump. Păi eu o să fac double pump dacă găsesc de la un prost ai de nostru. Deci, băieți, nu uitați că la 50 de abonați... Pump direct! Pump verde! La 50 de abonați face mare giveaway. Stai un pic, asta deja mai arăt și face infarct pe aici. Băieți, stai să pic gravă. Bă, l-am shotgun și să plec. Jocul ăsta mă urăște! Deci, la 50 de abonați o să facem un mare giveaway. O să înjur toți lupii ăștia, deci mare giveaway de 200 de Deci, V-Bucks. mare giveaway de 200 de V-Bucks și la 100 de abonați facem de 500. De 500. Păi, dar Păi la mi-a luat 10.000 5. facem de 200 de mii. La cât, mă? Dacă Și facem la- 100.000 de abonați până mâine, băieți, vă La dați 1000 un facem gift casă. V-Bucks. Nu, mă. Bă, dar sper să facem 1000, să facem și noi customer. Până atunci oricum vom juca în creativ. Da, sper să facem și noi 1000 de abonați mâine. Așa, mâine dimineața. Bă, ne trezim aici, deja pump cu apă. albastru, dacă vrei. Nu, la mine e player, dar. Păi am luat pump albastru, adică Sunt 2 player la mine, scuze. îmi pare Mi-l dai rău. mai târziu. Tot merit, da, mi-l dai mai târziu, gen. Aolea, boss, că de tine deja. Bă, O, what? băle, stai zic că a venit gagica mea la tine. 107? Bă, deci să... Dă-i shake down. Dă-i shake down. Nu-l omoră. Ești brum. Da, avem voie. Păi cum să n-avem? Am Da, 16. avem voie cu Am 16 HP. Am 16 HP, bro. Bro, am Dacă ești 16 o HP. puf, nu m-am mirat. Sunt o pufarină. Bă, prostul ăsta a arătat un cis fiind. A, dar vine acum și gagica asta fientă. În gagică sa. Bă, e la mine gagică sa. Nu, e la mine, îmi plăr. N-am viață, bro. Gata, am viață, bro. Așa a intrat, gata, în viață, bro, just... Nu uitați, some băieți, hacks. nu uitați, băieți, că dacă mă puneți la story și îmi dați tag, Vezi așa pe unul cum face ca o maimuță, gen... nu uitați, băieți, că dacă Deci mă dacă puneți la faceți 10.000 story, de follower până la anul, vă voi da, voi face sunet de maimuță din nou. o să crec. Mort, mamă, cât de rău e, mamă. Bun, băieți, nu uitați că dacă mă Până noi puneți, suntem ultimii terminați. dacă mă puneți la story pe Instagram, primiți repost, aveți O, și cel mai Instagramul important, dacă... în descriere, aveți Dacă- Instagramul în descriere, băieți. Dacă vreți să fiți ăștia, cum era mă ăla, owner, server, cum era mă ăla, Ce owner VIP sau server? cum era? A, VIP, da. Da, nu VIP pe serverul nostru, să fii pe live-uri, trebuie să fii live pe... A, moderator. Da, moderator, așa că mi-a scăpat pe la guriță. Trebuie să fii activ Ai pe miniuri astea, că pe am live-uri. 0 shield. A, nu. Bă, what the fuck, mi-am marcat pump. Bă, da, că fac un charge, fără mișto. Da, de Deci, care ce? foarte mult cu charge. Pentru că am pump verde și un lever, care nu jocă o lever, deci... Am ca două miniori. De fapt, bă, ți-o da miniori de la orta aia? Bă! Ui! De pickaxe. Bă! Oh, player! Nu-i player. Ba da. Nu-i player. Sau e player? What? Mi-a dat o grămadă de damage. Da și mie. Bă, nu-i player, what the fuck, nu era player. Am Uite, făcut pipi pe mine. uite, uiți, brum. Cioară epică! Bă, mă duc Dă-i după ea, mă duc după ea, mâncați. Bă, player. Eu dau len. Bă, player. Și 14. Dau len pe cioară, A băi, dau len murit. pe cioară. Nu știu de la cine a murit, bro.
vrea să și mie niște... Alo, Au, acum știm, cea, acum bine, știm. gata, acum știu de unde am... Mulțumim, domnule, cum te chema, Virginescu, I don't know, mama la Andreea. Mi-au 2 mături, că sunt șbecher, fraiere. Păi degeaba că nu te ajută de un motor, că tot o să ai cooldown. Știu asta, am încercat și eu din prima, da. La mine? Noc? Te pistezi imediat pe adoptat. Ho, bă, ce noc visezi, mă? Mai avem un pic și nici măcar noc nu-i se punea. Mac. Și mă duc să mă... Acum, diri-diri-dac, fa, ca, diri-diri-dac, mac, diri-diri-dac, fa, ca. Doamne, n-ai că nu-i sunt toxic. Băiat, Băieți, we are not toxic. Bă, vrei miniuri gratis? Du-te și votează. Du-te și votează și dă la mine. Da, n-am gold. N-am gold! Da, eu am gold. Oare avem voie vorbesc ca cu Andreea. grenade? Avem voie cu grenade. Avem voie cu grenade. Bă, pentru că mă la Andreea e moca, te-ai prins. Nu. Aha. Așa de tare râd încât o râs măta de tine. Bă, care dă, bă, cu grenade? Bă, dar ce mă vorbești, mă, urât? Pentru că Andreea este Andreea. Hai, mă, Iar eu sunt Andreea. Dă-mi bigovere că eu am mai multă nevoie de shield decât ai tu. Tu ai 50. Bro, tu ai 50. Pliet! Ia-l. Țigani ești. A, țăgan, las, că-ți mai dau eu un pic, dacă găsesc că-ți mai dau de... E mănâncă băgă. E freacă la pic, bă, nu-i frumos. Ce avem? Bă, bă, dinozaurus. Dinozaurus, gata. Așa spunem pe live, ce faceți dinozaurășurilor? Bă, s-a dăribut. Bă, ești prost! Cum să dui gunoia lui? S-a dăribut. Să aveam morții la tocăniță în pizza. Bă! E la mine cu barca, mama la Andreea Moca! Ce l-am speriat, a fugit de mine. 18. Mă duc cu mașina 13 la amândoi. Mă duc cu mașina după ei. 0. Poliția, Nina. Dacă vin și eu. Bă, mai trag alții, bă, dacă vin și eu cu tine. Lasă că vin și eu. Dar vin și eu cu tine, bă, așteaptă-mă. Vere. Prost. Vere. Fel. Mac. Diri-diri-dic. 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 Băieți, ăștia cu barca a făcut de zici că sunt Bă! iluminati. Cioară, 15. 7. Lever, dă-l încoa că e bun. Cioară, dar nu e epic. Bine, pe edita cea tot dăm cu editul amândoi. Unul nu știe să dea reset, altul nu știe să editeze. Bine! Ba, maică, mamă. Eu te bă ce bine dai. Parcă am chef să mă duc pe ea. Hai că dau launch. Hai că nu mai editez. Mă simt adoptat. Nu e de parcă nu ești Ce-o pus și ea launch acolo, nu vine să cred, de proști suntem. Ai mine ăștia te-au fucit de noi. Iar acum nu mai pot să fac că sunt adoptați, gen, te-ai prins? Nu știu ce a fost asta. Ai dus papulă! Bă, dar nu mai vorbi urât. Și vezi că trag ăștia. Bă, dar te rog eu nu mai Dar vorbi tu nu vezi urât. că sunt ultimul? Bine, mă, bine. Dar nu mai... Aoleo, m-a scos din fabrică, m-a scos din fabrică unul. Help, Teddy! Aoleo! Cred că am adoptat așa. Bă! Hai, pa! Oh, my friend! I hope you will never see me back. Mă duc. Unde ești? Hai că vin. De Dumnezeu să pișe mergi din asta că să mănânc mama cu fibre. Big, toate e bună, adică am înțeles. Am eu 2 meduri. Ia. Mulțumesc. Bă, dar să nu mai jur, da? Te rog eu frumos. Eu nu promite nimic. Bă, dacă nu mai promite nimic, știi ce facem, nu? 2 Sigur, beers. Bă, Pe bune! beers, suntem 2 beri, vrei? Da, dar știi ce am făcut, mă? Știi ce am zis la început, nu? Miciuri de toate alea! Știi ce am zis la început, nu?
Știu, m-ai amenințat de morți și că o să-mi omor. N-am zis asta, vere. Și ce Ba ai da, la o să mă început? mănânci. O să mă mănânce după N-am video. am zis să Știu, nu mă, ce ai zis la ne începutul video. înjurăm, să nu ne... Păi și te-am înjurat de morți? Nu. Hai repede înapoi pe ei, răzbunare! Răzbunare! Hai că-ți full shit, hai, răzbunare. Ormiță is my name. Ce, mă? Da, ne punem, ne facem trio, cel mai bun trio, best trio. Să mai best trio. Ne vedeți la aia ca cum cam pământufle, best trio, man! Mamă, bă! By the way, by the way, băieți, vedeți că o să facem live la trios. Live cap. Nu fugi de mine, cioară, te iubesc! Sunt 3. prietenul tău de un an! Ne-am dat seama. băiate. Bă, ceva epic. Ce ăla? What? Pistol. Oh, pump shotgun. Albastru, ia pump shotgun albastru. Bă, sunt machine gun epic. Bă, lever verde. Ce e acolo? Alt pump. Un alt brum. Hai că Ce joc facem asta. ăsta? Wish broom. A, dacă trage, bă, îl vezi prin perete, gen, îi dă într-un fel shakedown, înțelegi? Zicea Sai că e din ăla cu hackeri, că mai ții minte. Uai, ce m-am pișat pe mine. Am făcut pe mine. Și Hai să... repede, mă, bă. Only Mă, bă, mă, pistol. granel. Speri? Poate nu luăm sniper, mă. Bă, s-a trebuit, O, dar ăștia mereu dau ripot, să mor eu. Hai că vin și eu, vin și eu. Double pump blue. Ești deștept. Ești deștept, doar prost. Bă, la mine. 33? Crack, mort, 39? mort. GG's. Ce crack, vere, că am dat direct 100, l-am Ever desfințat. legendar. Vere, era atât de slab copilul ăsta. Ce mai e acolo? A dat live instant după ce l-am omorât băiatul, era transpirarul. Sau ori era avea o gagică la spital, dar cred că e a doua. Băiatule, vă ăsta Al meu încă stă spectiv, ups. Scar legendar, ce să mai frate? Ăsta crede clar că facem challenge, se vede clar că știe deja că facem challenge, like, what the... Bro, nu putea să facă și rost de un spațiu epic, te rog, legendar, chiar îl iubeam dacă făcea asta. Same, Pupam pe gură. same, De nume materiale, băieți. Gravă. same. Au Am două 50. ciorogârle. Am 58, 84, 92. Și dau două ciorogârle și a doua epică, dar nu știu unde e, că sunt prost, gen. Sau nu e de parcă... Cioară. Extrem de aproape. Bă, cioară legendară! Duc după aia. Hai că te mai duci după aia. A dispărut, ota! Da, știu că dispare. Ok, what the freak a fost asta? What? Altă cioară, dar nu e nimic. Altă Nu e cioară. nimic. Da, E nici doptată. Bounty Sector. Bă, ăla cred că e la Hilo, bă, nu e în cealaltă parte. Bă, ai pus Bounty, what? Da, e aici, uite. Bă, ăsta Hello, my friend! e fix în fața mea, bro. Hai repede la player, nu vrei? Hai. Era să mă... Băieți, oficial acest meci a fost mult prea bun, avem fiecare câte 69 de kill-uri, foarte bine, o ducem. Bă, împreună avem 6... ba nu, mi avem 6, what the freak. Ce e, Poate bro? șnițel. Avem 4 kill-uri împreună, Nici- suntem prea băieți. buni, adică... 4. Băieți, eu am șnițel mitic în cărniță. Ui, am 4 kill-uri We împreună. deja vu. Stai, what? We deja vu, what the fuck. Suntem prea buni, băieți, adică... Gen, da, nu știu, mă, vineri să vin la Hype, cam nu știu, mă. Facem Da. live vineri, ce ziceți? Da, Vin la facem, doua Hype. clar facem, da. Dar nu fac eu, mă, live, faci tu live. Da, mă, da, what the fuck, Vedem. Băieți, facem live vineri? Păi luni, zero every live. Monday. La duos. Ăla-i trio, la duos-ui vineri, că eu am... Ok, deci, băieți, la Poate nu mă duc duos, la hockey și gen. duosul, băieți, o să îl facem. O să facem Adică o live. să-l facem, mă, bă, stai un Bă, pic, că bă, deci- că ok. Și am zis că poate nu merg, am zis că poate nu merg la hockey și... Băieți, dacă ar fi să meargă asta la hockey, facem, Așa vezi că ai IQ. La mine Duos, ești player, la băieți. mine player cu soft. facem duos hype cup, băieți, ne jucăm duos hype cup. Vezi că e player la mine. Corona hype. Da, la mine cine? Are spasm, mâncați-și. Mi-a dat de majulit. Și mai e altul pe turetă, ciuciu. Bă, mi-a dat de majulit ăsta, vere.
la mine altul, iară mi-a dat de majority. Bă, eu plec, mâncați așa. Bă, nu știu ce faci tu, dar mie mi-a dat de majority. Hai, veni și tu, gen, bă, să vii și tu să-mi dai un stolen acolo. Exact, adică să vii și tu să mă ajuți, că 5 player la mine, bro. Bro! Să fac asta niciodată. A, mersi mult, te pup, nu te pup. Asta te pup. Vezi, mă, nu te pup. Trebuie să-mi Să dau vii chiar și eu reload. armă. că simt Dacă destul dăm de- și win, suntem prea buni. Unde ești, mă? Ia, stai că vin la tine. Am venit la tine, bă. Deștepților ăștia. Mă, dacă era no building ce... Dacă nu înjuri eu în timpul turneului, mare noroc pe tine. Mamă, mare noroc pe live. Mare noroc pe Nu live. bag eu manele de uși. Viețucaș, notas, nu mai știu cum Băiata, era. stai. Notas. Vezi că ăștia sunt fix în fața mea, Vere. Îl văd în fața mea. Fața fațelor mele. Băieți, Ce ți-ai luat Razer? Ce? băieți, Bă, la mine, what? Streportat în fața mea, bro. Da, și am 23 HP, 0 shields. da, eu sunt full, mă crezi? Bro, ai Vino mai să-ți dau multă niște viață mine. decât mine. Cum adică comentezi? Am 23 HP cu 50 shield, bro. Bro. Bă, One hit, de ce am sărit din greșeală pe ăsta? Dar am spart copacul. Asta e Sunt și deștept. mort. Nu știu cum, dar mort. Ăla player! Hai că ne... Bă! Ce? Tu ești... What the fuck? Am Hey, uitat. Thunder Pump 1! Ești un murder. Am aterizat fix în fața lui unul. Are 70 și are pump. Epic sau legendar. Doamne, ești... La mine unul crack și are pump legendar. Și la mine, same. Și la mine. Are pump legendar sau epic, nu știu. Stai, ce? Tu ai fugit? După cu echipierul ăsta. La mine, bro. Am 0 mets. GG's. Bro, ăsta a murit fix în fața mea. Câștigi meciul? Ha, mă, dă finish, bro, odată. Ce tot? Mă duc eu să mă omor. Hai, mă, omoară-mă, Vere, omoară-mă, haide. Că vreau să mă uispectez pe tine, haide. Bor. Hai mă, coaie, serios? Stai, da, eu chiar am murit toată. A, Hai GG's? mă, pump legendar. Și am dat mare crack, l-am spart. Aveai, pam legendar aveai? Nu, avea ăla. Na. Băi, cam atât a fost și cu acest episod. A fost ok, adică ne mai jucăm fără. Da. Ok, băieți, eu am fost eu. Eu. Eu ai fost eu. Și v-am Uai, salutat. și ne auzim data viitoare. Pa, pa.